Puțin mai devreme au fost date câteva imagini din restul casei pentru a vedea ce fac și ceilalți concurenți. În bucătăria mamelor și a fetelor erau câteva mame, am văzut-o pe doamna Liliana, pe terasa fetelor alte mame și era și Loredana acolo. În casa băieților, Sorin și Diana erau la bucătărie și discutau, iar Ionuț își lăsa o geacă ceva pe canapea și Nicoleta îl aștepta. I-a zis ceva lui Ionuț la ureche, după el a plecat de pe ring și nici până acum nu s-a mai întors. Se pare că cei doi au stat de vorbă și încă mai au lucruri de discutat. Ea l-a abordat pe el din ce am văzut, iar mai multe detalii o să aflăm, cred că mâine sau cel mai sigur luni. Și din Baia Fetelor s-au mai dat câteva imagini în care le-am văzut pe Alexandra și pe Ale.